Cum face porcul? Oink, oink. Îmi place foarte mult sandwich-ul ăsta, simplu, foarte bun. Are mirosul la puternic, de alune așa, pământiu. Ceapă și... Face vrăji, păcălești. Îmi arăt eu o schemă. Fac. Oare a trecut piedone și pe aici să le schimbe uleiul la... Oh my god. Eu eram foarte mic, am mâncat prima oară churros, i-am mâncat ketchup. Premiața prieteni, să o luăm din loc și mergem la Madrid, vedem ce poate. Hai da. 25 de euro. Scaun XL. Taro. Scaun XL, auzi tu. Nici n-ai 25 de euro. Hai să vedem ce ne oferă Tarom. Sandwich-uri la 7 lire. Pinuri 12 lire, 7 lire, păhărel. Siguranță nu vrem asta. Bake rolls 3 euro. Un corn 3. O cafeluță 6. Top cake. Apa 3 euro. Un suc 3 jumate. Nu știu ce zic euro, că lire, dar mă rog. Profructa 5. Sunt și euro și lire. Super oferte. 2 beri. Niște alune 12 euro. Da. Cam asta când vine vorba de mâncare. La Tarom mai și opțiunea asta să-ți cumperi cu 24 de ore înainte o masă mai consistentă. Și chiar asta am făcut. Am plătit, cred că pe platou ăsta rece 13 euro și mai sunt și altele pe la 16 platou rece, mâncare caldă, mă rog, nu chiar. Și avem așa ouă, telemea, avem brânză Emmentaler, șuncă de pui, roșii sherry, salam de Sibiu, castraveți, măsline negre și castraveți în oțet. Pâine de secară, gem de piersici. Să vedem cum arată și în interior. Apă. Să vedem. Tacâmuri. Șervețele umede. Sare, piper. Gem. Unt. Mă rog. Pâine și... Hai să deschidem. Măsuța asta e foarte instabilă emoțional, e foarte într-o parte și alunecă tot de pe chestia asta, deci este efectiv groaznic. Să vedem, da. Dacă ne descurcăm cu o mână. No. Marele reveal. Ma. Continental breakfast. Cinstit. E important să ne păstrăm curăți. Porul și păhărelul de apă care trebuie să intre aici, dar nicio șansă. Că nu intră asta aici, nici să-l bați. De care au fost bune și tăcâmuri să nu fie desfăcute, dar asta s-a putut. Am primit desfăcute. O bogăție, 2 felii de pâine. Avem unul pentru gem și unul pentru mezeluri. Bun, un mizilic de la cinstit. Toată lumea e nebunită cu pâinea asta de secără, dar mie personal nu prea-mi place. Tot cu sănătate, cu alea lăsați. Bravo. Sandwich-ul ăla clasic. Și fii atent, surpriză aici. Avem și șunculiță.
S-a blocat în gât. Bine asta de secare uscată, vai, capul ei. Au. Mătinică. Fișerii. Nu s-a mai văzut. Oh. Mea. Pelea mea. Bun, domne, bun. Dăm cu apă care rămâne în gât. Ceva. Că dacă știam eu când dau mie ăștia apă, mai dam eu 10 lei pe apă în aeroport. 10 lei o apă în aeroport. 65 de lei un sandwich. O salată 60 de lei. Au luat o razna. Toată de-aia așa. Felie de pizza 40 de lei. Mamă, ce rămâne în pâinea aia. Pic de ou, pic de salamior. Muzică. O, mărgină. Un șpic de cașcaval. Om de la capăt. Mai alternăm între ele. Și schimbăm gusturile. Ultima măslină. Și-au pus 2 roșii sherry și 4 măsline. Ne-au omenit. Au 13 euro. Apă. Baterie. M-au băgat-o. Asta e multă mâncare. Facem și un gem. Facem refilul la puternic. În aeroport era mai ieftin apa minerală. 8 lei jumate versus 10 plat. Gata, sandwich. Da, am făcut și pe asta. Și e gata și sandwich-ul ăsta mișto. Doar mie îmi dă o senzație proastă cu cuțitul ăsta de lemn, că mă ating așa de... Mă ia cu tremurici așa, cu piele de... Aoleo, mi-e silă, mai ales să mănânc cu astea, mi-e o silă... Faisele alea bune, naturale. Pâinea asta stă în gât. Bună pâinea asta. Se cară. Să nu mai faceți. Simt că aici să zici că acum a luat-o din pom și ți-a făcut o gemă, acum. E proaspătă. Și gata, am ajuns pe teritoriul spaniolesc. Mergem către centru. Mergem în oraș să începem. Nu știu, zi, dar e foame mare, adică alea de la Tarom acolo a fost așa un mizilic, dar începe să se miște puternic din gurica și trebuie nevoie de forțe proaspete. Faci security și la tren, nu numai la aeroport. Suntem undeva prin centrul Madridului și avem undeva la 24, un pic peste 24 de ore în care trebuie să mâncăm și noi, să vedem ce putem să descoperim. Și mi-a venit o idee genială, îți dai seama, cred că nu e nimic nou, dar am să întreb și eu pe ChatGPT, pe Gemini, băi, ce nu trebuie să ratăm, ce nu trebuie să ratez aici în Madrid când vine vorba de mâncare. Și i-am să-mi dea 10 lucruri pe care trebuie să le încerc. Mi-a dat 12, dar asta e mai puțin important. Și avem în felul următor. Avem mi-a zis hamon iberico, nelipsitul, bocadillo de hamon,
serrano sau de bellota, bocadito de calamares, un sandwich cu calamari, gambas al ajillo, că eu oricum am multă spaniolă, o știu pe toată, sper că am zis corect, tortilla de patatas, calos a la madrilena, ceva tocăniță cu rizo, cu sângerete, cu șuncă, apoi mai avem cocido madrileno, așa o supă spre tocană cu năut și legume și alte chestii. Avem croquetas, empanadas, patata bravas, of course. Și mai avem huevos rotos, care sunt practic tot așa niște cartofi cu amon și un ou ochi. Și cum să lipsească churros cu ciocolat. Mă rog, o să vedem câte putem să prindem din toate astea, cele puține ore pe care le avem, cât să și intre în stomac. Uite, chefir, deci că n-au mai văzut lapte bătut. Îl dau băieții pe gratis și mare coadă. Îmi amintește de România și noi am fi stat puternic la coada asta. Am ajuns pe Gran Via, probabil cea mai cunoscută stradă din Madrid, probabil și cea mai aglomerată, te prinde oameni, toată lumea se duce spre centru, spre restaurante, spre tot felul de locuri. Cam așa se prezintă. Să mergem în sus pe stradă. Ce o nebunie, o puzderie de oameni, de poliție, de tot, efectiv. E plin, deci de-abia peste tot au și poliția și pe partea aia plin de oameni. Dar ce fac băieții ăștia, ce fac oamenii ăștia? Vreo sectă ceva? Au-te pe băieți. S-au băgat băieții de desubt. Uite cum s-au băgat de desubt. Și la pușcărie. Că pleacă cu amplasamentul ăsta după ei, uite. Ia. Că se pregătește ceva. Mă. Opa. Ia atent. Au luat-o în cârcă. Au luat-o în cârcă, băieți. Băi, ești nebun. Că uite acolo, mamă cât sunt. S-au înghesuit puternic băieți. Ma. Unde se duc? Cineva sus? Ai. E. Iată că au plecat. Uite oamenii în spatele lor. Au dus. Pleacă în pelerinaj. S-au dus. Păi, deci când te plimbi efectiv pe strada asta, pe Gran Via, efectiv ajungi să realizezi ce înseamnă să fi fost imperiu. Uite, uitați ce clădire au oamenii ăștia. Out. Aici s-au cărat mulți bani, cărat puternic, s-a cărat aur. Asta înseamnă să fi fost imperiu. Să intrăm aici la bocadillo de jamon iberic oink. Pentru că da, cum face porcul? Oink, oink. Haideți să băgăm un sandwich cu amon. Sandwich mare, L. Sandwich micuț, M, 3,20. Vând și câteva monstre de degustare frumos. Amon, berico, chorizo și salchichon. Astea le-au dus acum proaspete, le-a scos din cuptor.
Jamon iberico. Asta este cu brânză. O și variantă cu brânză. Și au și omletă în pâine. Tortilla. Da, și încălzit frumos să-l punem să mâncăm. Meniu, mai au și alte lucruri, cafea, tot fel de lucruri. O și empanadas. Tot felul de pui, carne tocată, brânză, spanac. Iată, l-am luat. Ia să vedem, o să mergem pe o stradă undeva mai liniștită, că aici e un haos total. Și să îl degustăm. L-a și încălzit băiatul ăla frumos. Mergem acum să degustăm, să vedem ce poate. Ne-am oprit pe o stradă lăturarnică, să putem să gustăm. Are mirosul ăla puternic de alune, așa, duce, pământiu. Interesant. Primul contact. Bun. Foarte fragil. Pâinea e crocantă, dar fragilă. Să dăm și un pic context. Sunt mai multe tipuri de hamon. Acest hamon iberico e de mai multe grade. Și sandwichul ăsta făcut în general cu hamon iberico, cu pulpă de roșii, are pulpă de roșii foarte asta, și ulei de măsline. Pâinică, cu cât mai proaspătă, cu atât mai bună. Și avem hamon serrano, care e dintr-un porc mai tânăr, seamănă foarte mult cu prosciutto crudo, doar lăsat la macerat la aer câteva săptămâni. În schimb, cel de pelota, aici este un proces mai lung, care contează și calitatea porcului din care e făcut și cum e hrănit și tot fel de multe alte detalii. Și la fel, de exemplu, se afumă cu lemn, se ține mult mai multe săptămâni la maturat. La fel, e făcut dintr-un porc mai matur față de celălalt mai tânăr. Are un alt gust, dar o să vorbim când o să încercăm mai multe tipuri de hamon, să vorbim un pic mai multe detalii atunci despre toată chestia asta. Îmi place foarte mult sandwichul ăsta, e simplu, e foarte bun. E genul de hamon foarte fragil, nu e ațos și asta îl face cu adevărat gustos. Are note de alune, e un pic puternic, dar fresh. Trebuie încercat. Ori la băieții ăștia, ori prin oraș. Acum, probabil contează și calitatea și gradul pe care îl folosesc ei la sandwich-uri, dar băieții ăștia fac o treabă bună. Mi-a plăcut foarte mult. Mergem mai departe și mai stăm de vorbă. Mai mergem prin oraș, mai arăt un pic orașul. Probabil mai încolo o să vă arăt și cazarea, o cazare micuță, dar interesantă. De fapt, ce poate fi interesant la o cazare mică, da. Bun, una am tăiat de pe listă, mai avem 11. Bine, nu cred că o să reușim să luăm pe toate 11, că sunt multe dintre mâncăruri foarte sățioase, dar să vedem. Uite, cum ziceam, când vezi în centru astfel de clădiri, la ce te duce gândul efectiv? Aute clădiri. Ce înseamnă puterea? La noi vând băieții cății de aia care latră, aici vând Transformers. Ia uite,
Ăștia nu latră, ăștia cântă. Și Banca Spaniei, despre care probabil cu toți am auzit de la Money Heist, dar da, nu s-a filmat aici. Au filmat undeva mai în nordul orașului, la Ministerul Dezvoltării, pentru că aici erau tot felul de probleme de securitate și atunci a trebuit să filmeze în altă parte. Și peste drum de Banca Spaniei avem Institutul Cervantes și încă aici o grădină impunătoare unde este Ministerul sau oricum ceva al armatei. Foarte impunător. Și o să mergem spre poarta. Cum au ajuns oamenii ăia acolo sus, că vreau și eu. Vreau și eu acolo sus. Să văd și eu cum se vede Madridul de sus. Și suntem în Piața Libertății, unde avem Puerta de la Alcalá, care a fost construită pe la 1770-1780 de către regele Carol al III-lea. Se presupune că este prima poartă, primul arc de triumf construit de la căderea Imperiului Roman și undeva prin 2021 a fost introdusă și în UNESCO. O frumusețe. Poarta simbolizează venirea regelui în Madrid și are un design făcut de un italian. Să continuăm să ne mai plimbăm un pic și după cred că o să mergem să continuăm cu sandwich-uri, dacă tot am început cu sandwich-uri. Mergem să încercăm să găsim un bocadillo de calamares, un sandwich cu calamari, să vedem și acela ce poate. Dacă toți suntem aici, o să mergem să vizităm și parcul El Retiro. Cam cel mai mare parc din Madrid, este fix în centrul Madridului. Înăuntru avem și Palatul de Cristal, dar din păcate acela nu se poate vizita. Se închiriază frumos biciclete. Trebuie să iau și o bicicletă asta să mă plimb un pic. Poate merge un pic mai repede decât pe jos. Ia să vedem și intrarea asta în parc, porțile astea mărețe. Ia uite, ne-a făcut și băiatul un semn. Hop! A zâmbit și la cameră, ce să mai... Bam, bam! Și am intrat, mamă câtă lume, bă băiat! Peste tot foarte multă lume, se vede că e un oraș turistic. Vin foarte mulți oameni și nu numai străini, cât și foarte mulți spanioli sunt aici. Și uite cât de frumos se vede și poarta de pe partea asta, unde se văd și statuile de sus. Frumos. Și cum ne îndreptăm spre Palatul de Cristal. Uite cât de frumos e aici. Mic lac. Statuia lui Alfonso al XII-lea. Acolo cum stau oamenii pe trepte. Stau să privească apusul. Uite frumos, uite. Alții se plimbă cu bărcuța. Bă, e foarte frumos parcul ăsta central. Îi face vrăji lui băiatul ăsta. Apocaliți să-i facă, uite. Mamă, îi face vrăji. Păcălești. Ia la banii, ia cărțile. Bă, băiatul îmi și mie cartea. Sau te duceai frumos la școală și luai pachetul ăla și ia uite băi, vă arăt eu o schemă. Pac și ce bei și arăceai și... Băi, dai pe spate, mă. N-am dat pe copilul pe spate. Amintirul. Băiat, cine o carte. Aici avem Palatul de Cristal, care din păcate e în renovare și nu se poate vizita. Trebuie să termine în martie 2025, dar știți și voi cum e cu lucrările astea. Asta e. Interesant, e construit pe la 1900 și are undeva la peste 14.000 de panouri de sticlă. Cumva asta e o seră care au vrut să țină plante exotice aduse din Filipine. Stau și mă gândesc cât de impunătoare ar fi fost clădirea asta fără toate panourile astea de protecție, să vezi numai geamuri pe... Păcat, n-am prins să o vedem
fără protecție, dar stă lumea la apus. Stă lume peste tot. Uite. Statuia lui Alfonso. Suntem în parc. Stăm un pic să ne tragem sufletul și ne pregătim să mergem să mâncăm. Băiatul ăsta e viu aici. Ia uite-l. Ia uite-l. Suntem în centru și o să mergem probabil la unul dintre cele mai cunoscute locuri, cele mai renumite locuri pentru sandvișuri calamar, dar între timp deja au început să apară tot felul de alte locuri, se mulțesc locurile unde găsești sandvișuri cu calamari. Cumva nu se poate să plecăm de aici fără să ne uităm și după magneți. 5 la 10 euro. Trebuie să găsim magnetul ăla frumos. Eu știu, altfel, mamă, câți magneți, dar trebuie să vedem. Ia se uite, 7 la 10 euro aici. Uite, cu sandvișuri, cu tot fel, 7 la 10 euro. Să mai căutăm, ne mai uităm. 2 euro un magnet, 1 euro jumate la ofertă. Mai ne uităm. Eu personal nu pot să merg undeva să nu plec așa cu o mână zdravănă de magneți. Deci vedem ce găsim să fie cât mai interesant și mai frumos. Dar între timp căutăm și sandvișuri. Și am ajuns și în Plața Mayor. Locul ăsta datează de prin secolul 15, când practic a fost remodelată în această piațetă. Înainte era practic un market, o piață normală. Și așa arată acum, după ce a fost reconstruită de mai multe ori de-a lungul istoriei. Foarte frumoase clădiri. E un loc emblematic în centrul Madridului. Plața Mayor. Uite, știu cât de frumos. Uite clădirea asta. Ia uitați. Picturi. O murale pe exterior. Băi. Uite. Es que pasé por ayer, es como, o sea, vale, nos me voy moviendo. Hay O statuie. Și noi nu facem gluma cu statuie. Mamă, se vede că e unul dintre cele mai cunoscute locuri, cele mai renumite. Uite coada. Să stăm, să nu stăm. Nu. Cumva asta este coada pentru a sta la masă și aici o coadă să iei la pachet. Cred că o să luăm la pachet și nu mai stau aici. Se pare prea mult de stat. Frumos, cum se părăsește. Oare a trecut piedone și pe aici să le schimbe uleiul la băieții ăștia? Vengo, chicos, mucho provecho y muchas gracias. Nosotros, hasta luego. Chao, amiguete. Cum pregătesc băieții de zor. Pac, pac, de asamblează frumos. Am luat, efectiv e fierbinte, acum l-au asamblat frumos. Să merg să găsesc un loc unde să stau să îl mănânc acum. Efectiv îmi arde mâna prin șervețel la cât de fierbinți sunt calamarii de bea scos de acolo, din friptoză. Băi, în păcate s-a lăsat noaptea afară și am venit în cameră pentru că efectiv nu puteam să mai filmez afară. Calitatea ar fi fost probabil groaznică și atunci prefer să vin în cameră și să gustăm sandwich-ul ăsta. Cumva au trecut aproximativ, nu știu, cred că am mers 15 minute, am oprit și la magazin să iau cola și poate 20 de minute și sandwich-ul ăsta încă este fierbinte, atât de fierbinte era când chiar n-am glumit, îmi merdea mâna, efectiv, gen țineam tancul de șervețele, merdea mâna. Și avem ambalajul, bar la campana.
Los Mejores Bocadillo de Calamare de Madrid. Ia să vedem ce avem înăuntru. Sandwich. Hotel. Plin ochi de calamari prăjiți. Și înăuntru avem și un sos de maioneză. Chiar dacă acolo scria că de sos de salsa. Da. Asta a fost. Am și niște șervețele. Păi cumva ei sunt foarte mândri și o chestie foarte renumită să mănânce acești calamari prăjiți, cel puțin în Madrid, nu știu dacă și în restul țării. Și aparent este o bătaie mare dimineața care ia cei mai fresh calamari, cei mai proaspeți, pentru că na, Madrid este în mijlocul țării și nu are ieșire la mare, la ocean propriu zis. Atunci, na, ei se laudă că sunt luați dimineața și sunt foarte fresh. De aici. Să vedem. Hai să vedem. Bă, ce pot din start este că este foarte uleios, dar probabil ăsta este și secretul, sau nu știu, cel puțin în baia de ulei. Gustul este uleios, este puternic, este greu, este gras. Yes. Buenos, buenos. Se simte ce plin pe mâini de ulei. Pâinea este ok. O pâine proaspătă, nu e din aceea crunchy cum am avut la sandwich-ul precedent, dar na. Proaspătă. E o pâine bună. E o baghetă bună. A intrat mai forțată. Calamarii sunt care sunt bine făcuți. Sunt ușor chewy. Dar atât cât trebuie. Că la un moment dat, dacă sunt prea chewy, prea gumoși, nu mai sunt buni. Sunt crocanți. Este o combinație bună. Olo! Am uitat să punem maioneză. Da, zicea că dau sos de salsa, adică dar înainte să punem maioneză am luat și cola 0,33. Tot, bă, nu cred că se vede, da. 10,6 grame de zahăr ca la noi. Și am dat aici, în magazinaj de colțul străzii, am dat 1,10 euro pe ea. E o cola bună. Chiar e o cola bună. Toți știm că nu în toate țările cola e la fel. Dar asta chiar e o cola bună. Cola gustoasă. Bine. Gustoasă, dar știm și toți cu... că nu e sănătoasă, da. Până la urmă, ce e gustos și sănătos? Nu e chiar așa. Să vedem. E cu ambalaj de la biodegradabil. Maioneză. De-aia cu foarte mult ou și mult ulei, faci acasă, pac, te fresh puternic la ea și un pic de strop de zeamă de lămâie. Nu știu sincer dacă s-ar putea să facă tot sandwich să fie mult prea gras, dar hai, măcar o gură. Cred că a fost foarte bună salsa aia, dar n-am avut noroc de chestia asta. Cumva face sandwich-ul mai ușor de înghițit, pentru că, na, până la urmă, ceva prăjit cu pâine mai greu de înghițit. Ajută un pic acrișoară, maioneza și ajută, potențiază un pic gustul, dar în același timp îl face și de vreo 10 ori mai gras, adică
No. Nu știu dacă e cea mai bună combinație. Cred că ar fi mers salsa. Ar fi ajutat foarte mult, un pic picant așa. Salsa de aia bună. Mie îmi place gustul ăla de calamar proaspăt. Gustul ăla de mare. Îmi place. Că nu sandwich foarte bun. Nu înțeleg de ce cumva oamenii stau la coadă. Bine, poate locul și foarte turistic. Am mai văzut pe lângă, chiar lipit de ei, mai era încă un restaurant. Erau oameni înăuntru, dar la coadă. Dar dacă sunt foarte cunoscuți și chiar au calitate față de alții. Chiar un sandwich care merită. Adică, ajungi odată în Madrid, cumva ești acolo în Plața Mayor, ești prin zonă, vrei să iei un sandwich, să keep going, să mergi în continuare, să vizitezi, să faci chestii de genul ăla, mănânci pe stradă, chill, te plimbi și așa. Cum de exemplu poți să faci și cu sandwich-ul ăla cu hamon, la fel l-ai luat, pac, și nu te oprești neapărat la o terasă. Ce-i drept, s-ar putea să fi mers mai bine unde ăsta, bași o cerveza, frumos, eventual o Corona și te duci după aia. Hai, băgați sandwich-ul, te-ai dus, te duci pe itinerariu, pe program, pe vacanță, pe chill. Cam asta. Bar la campana. Extra-ul de la final. Ia uite-l, prăjit. Până acum, sincer, să vii în Spania, Madrid, stai câteva zile, eu sunt de părere că nu trebuie să arate să iei un sandwich și asta cu calamari și ăla cu hamon. Nu. O să mai continuăm seria. Am bifat două astăzi. Două lucruri din cele 12 pe care o să încerc să le bifăm. O să vorbim un pic mai mult și despre hamon. E o întreagă filozofie. Cred că o să vă placă toată chestia asta. O să fac și un tur la această cameră, la cazarea pe care am luat-o pentru 2 nopți. Și cam asta. Desertul, am luat 4 churros, 2,5 € și ciocolată caldă, încă 3,5 € și 6 în total. Sunt cum arată, sunt ăștia mari. Am venit aici la Maestro Churrero, am văzut că sunt mai multe locuri. Mamă. Uite. Ia să încercăm un gol. Uite, cu buboașe. Dar mai prăjităm. Nu pot zic că ceva ce mă dau pe spate. Și rostul în general e foarte uleios, mie nu prea îmi plac chestia asta deep fried de mult, foarte uleios. De fapt cu gugoaș mai arată. Și ciocolata asta caldă, your average ciocolată caldă. Da. Dacă ne-am mâncat niciodată la ei aici. Eu eram foarte mic, am mâncat prima oară churros, nu mai am și am mâncat ketchup. Deci merge așa de... Am făcut și pasta de pe listă. Știm că probabil nu o să mai iau prea curând. Și cam asta e.
Nu. Ce fric. Mergem mai departe. În ce mai găsim. Așa de seară, o corona. Bine, pe oamenii se pare că nu i-a învățat nimeni că corona se bea cu lime, dar au dus la mâine. Ce să și faci? Merge și așa. Treacă că merg. Și ca să mai tem ceva de pe listă, am intrat la băieții ăștia, la Malbon și am luat niște empanadas și o cola. Am luat un pachet de 3 empanadas, dar era destul de întuneric și n-am mai filmat afară, am venit în cameră, că e destul de târziu. Am luat 3. Oh my god. Cu brânză de capră. Ia uite-o. Ești nebun? Un pic iute. Era mai cald decât am luat eu, dar cebola y queso sau ceva genul ăsta, care înseamnă... Ce înseamnă? Ceapă și brânză, nu mai știu. Ia uite-o. Haide mă, că-s bine-s. Nu, cât de frumos. Ceapă. Și multe condimente, multe prafuri. Mix ăsta de condimente. Și am luat și caprese, care practic este tot așa brânză cu sos de tomate, mai tradițional. Mamă, ce curge! Adică... Uite-l. Busuioc. Nu e cu sos de tomate, practic direct cu roșii și cu bucățele de brânză. Bun. Chiar bună. Am mai tăiat un lucru de pe listă. 3 empanadas și cola asta 10 euro. Mă rog, prețul de Spania. Ce-mi place cel puțin e că nu duc lipsă de feeling. Chiar pun băieții în ele. Niște plăcițele. Aluatul e bun. Chiar îmi place. Da. Vii, pac, repede, pe foame, pe alea. N-ai băgat un sandwich, bagi un empanada. Bagi un sandwich, bagi un empanada. Dacă n-ai timp de altele. Bun, am promis că vă arăt și camera și aici să facem un mare tour room. Pe aici avem intrarea. Avem o măsuță, scaunel, calorifer acolo care, momentan nu merge e destul de cald. Patul, o noptieră, priză, telecomandă pentru aer condiționat, televizor, un mic dulăpior, veoză, mai puternică decât lampa de sus. No. Ușa de intrare, televizorul, aer condiționat, bine, asta de bea vezi la el, la cât de mic e în pat. Pus în tavan acolo și avem baia. Cu o cadă. Destul de măricică. WC-ul. 2 prosoape, uscător. Cam asta. Și avut noroc că este undeva în spate. Și avem și
Viu aici la curticica asta internă. Numai că nu e la stradă. Și e liniște. Bun. Nu știu ce părere aveți și voi. Cam asta e. Nu știu, am dat 150 de euro pentru 2 nopți. Eu zic că e un preț destul de decent. Cazele destul de scumpe aici în Madrid. Bun. Cam asta de aici din cameră. Și vă rog, dacă vreți să susțineți canalul, dați și voi un like, un subscribe, e gratuit. Și pe mine mă motivează să fac în continuare videouri pentru voi, să facem în continuare content de food travel vlogging. Să continuăm mâine cu, practic, episodul al doilea. Aveți grijă de voi și ne vedem la următorul.